Dragă moșule, eu sunt Daria, un oduleț de fetiță cu ochii de veveriță. Sunt tare jucăușă, veselă tot timpul și îmi place să am mulți prieteni în jur. Mi-aș dori în primul rând sănătate, pace, armonie și un an nou mai bun. Am văzut că ești un om foarte darnic și de fiecare dată când ți-am cerut ceva, tu mi-ai adus și pentru asta îți mulțumesc din suflet. Surorii mele, Sara, aș vrea să îi aduci un animăluț de pluș și o rochiță drăguță, dar nu uita de restul familiei. Părinților aș vrea să le aduci sănătate și bucurie. Și eu aș vrea să le mulțumesc pentru că sunt mereu acolo când am nevoie și mă ajută la greu. Când sunt tristă, ei mă înveselesc și îmi spun că totul va fi bine. Te mai rog din suflet să nu uiți de copiii de la orfelinat. În acest an m-am gândit să-ți dau în schimbul cadourilor 2 biscuiți și un pahar cu lapte. Cu drag, Daria.